terenul. Dar avem, de exemplu, la școala de la Câmpina, chiar avem unul dintre cele mai moderne. Copiii de acolo chiar se pot pregăti foarte, condiții foarte bune. Chiar să vă invit o dată să mergeți să vedem. Sunt și județe care au aplicat. Gorjul, de exemplu. Și cine construiește... Și acum vrem să mai facem, să achiziționăm unul pentru școala de la Câmpina. Școala de agenți de poliție de la Cluj și ca și poligon modern. A fost în strada să nu ținem de folosit. Dar cel de la Câmpina merită văzut și acolo. Facem modern. Da. Sunt și parte... Domnul Sima, puteți să vă mai întrebăm ceva dacă am mai înaintat într-un fel și în altul cum ne spuneați că abia s-a prezentat poliția din Sibiu. Deci nu au fost niciun fel de modificări. E comunicatul Inspectoratului de Poliție al Județului Sibiu de vineri. Rezultatul. Ce s-au depus lucrurile? Exact. Procedural ce ar putea să faceți, dacă se vor depune acest Deci până la urmă trageți sau ce faceți? Păi văd că trageți dumneavoastră, nu e, doamne. Tragem portul. Mergeți odată la faza lor sau rămâneți aici? Da? Haideți să vedem, că toată lumea e curioasă cum ne mișcăm noi. Stanca! Unde-i lunetistul? Pune-l sus. Doamne, deja sunt motivat. După seama glițurilor. Atenție, distribuit muniția, am să vă rog să mai spate. Absolut tot în spate. Regulile în toate, e periculos. Dragoș, nu mai filmăm. Haideți, vă rog, haideți mai în spate, mai în spate. Haideți, Nu puteți rămâne acolo, vă rugăm frumos. Bogdane, ia-i tu pe toți. Mai în spate, nu se poate să fiți prezent în momentul de tragere. Poate școala dintr-o pădere. Gata, s-a distribuit muniția, serie, încărcați. Da. Serie, foc! Haideți, vă rog frumos, dați-vă mai în spate, vă rog frumos. Nu aveți cum să filmați în timp ce fac. Ce film? Căpățuni dintr-o parte. Ce vetric, asta e? Poligonul nu știu. Ce vrei? Trebuia să fim... Încetați de cărcat. Atinge, vă rog. Mai puțin acolo. Iar dacă mai dați acolo.